Nu? Nu? Iui. Nu? Iui, baba. Nu! Patrick, nu! Nu! Unde-i tete? Nu! Nu! Iui! Nu? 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 O iubești pe mami? O iubești? O iubești pe bunii lui Ciobi? Pe mama lui Ciobi o iubești? Da? Patrick? O iubești pe bunii? Da, pe mami? Îl iubești pe tati? Nici pe mami. Dar pe cine iubești? Pe tete îl iubești? Pe tete. Iui. Tete, da. Nu? Pe Marti o iubești? Nu iubești pe Marti! Nu? Da, pe unchiul Cristian îl Pe iubești? Cristian. Nu? Da, pe cealaltă bunii o iubești? Pe bunii? Da, pe mătușile alea multe le iubești? Nici pe Oana nu iubești. Nu? Da, pe tine te iubești? Ai, și căcât. Iui. Nu? Da, pe Bela o iubești? Nici pe Bela. Da, pe Moti. Pe Moti? Pe Moti. Nu? Pe Tommy? Îl iubești pe Tommy? Patrick? Nu. Iui. Dă pupici, Patrick, să închidem camera. Fă.